La steaua care a răsărit e o cale atât de lungă că mii de ani au trebuit luminii să-i ajungă. Poate de mult s-a stins în drum îndepărtări albastre, iar raza ei abia acum lucii vederii noastre. Icoana stelei ce-a murit încet pe cer se suie, era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Tot astfel, când al nostru dor pieri în noapte adâncă, lumina stinsului amor ne urmărește încă. Din noaptea vecinicii uitări, în care toate curg, a vieții noastre dezmierdări și raze din amurg, de unde nu mai străbătu nimic din ce au opus, aș vrea odată în viață tu să te înalți în sus. Și dacă ochii ce-am iubit n-or fi de raze plini, tu mă privește liniștit cu stinsele lumini. Și dacă glasul adorat n-o spune un cuvânt, tot înțeleg că m-ai chemat dincolo de mormânt. De ce în aul meu suflet de ani eu moartea port? De ce mi-e vorba sacă? De ce mi-e ochiul mort? De ce pustiu mi-e capul? Viața într-un fel. Și tu, tu ești aceea ce mă întrebi astfel? Iubind în taină, am păstrat tăcere gândind că astfel o să-ți placă ție, căci în priviri citeam o vecinicie de ucigătoare visuri de plăcere. Dar nu mai pot. Adorului tărie cuvinte dăduioaselor mistere, vreau să mă nec de dulcea învăpăiere a acelui suflet ce pe-al meu știe. Nu vezi că gura-mi arsă e de sete și în ochii mei se vede în friguri chinu-mi copila mea cu lungi și blonde plete? Cu o suflare răcorești suspinul, cu un zâmbet faci gândirea-mi să se îmbete. Fă un sfârșit durerii, vin la sânul. Vino-n codru la izvorul, care tremură pe prund, unde prispa cea de braz de crengi plecate o ascund. Și în brațele-mi întinse să alergi, pe piept să-mi cazi, să-ți desprind în creștet vălul, să-l ridic de pe obraz. Pe genunchii mei ședeavei, voi fi singuri singurei, iar în păr înfiorate, or să-ți cadă flori de tei. Adormind de armonia codrului bătut de gânduri, flori de tei deasupra noastră, or să cadă rânduri, rânduri. Ce e amorul?
e un lung prilej pentru durere, căci mii de lacrimi nu-i ajung și tot mai multe cere. Dând semn întreagăt de la ea, el sufletul ți-l leagă, încât să nu mai poți uita viața ta întreagă. Te urmăresc luminători ca soarele și luna, și peste zi de atâtea ori și noaptea totdeauna. Căci scris a fost ca viața ta de dorul să nu încapă, căci te-a cuprins asemenea leanelor în apă. S-a dus amorul, un amic supus amândurora. Deci cânturilor mele zic adio tuturora. Uitarele închide în scrin cu mâna ei cea rece, și nici pe buze nu mai vin și nici prin gând mi-or trece. Atâta murmur de izvor, atât senin de stele și atât de trist amor am îngropat în ele. Din ce nu i-am îndepărtat, ai răsărit în mine? Cu câte lacrimi le-am udat, iubite, pentru tine? Cum străbăteau atât de greu din jalea mea adâncă și cât de mult îmi pare rău că nu mai sufăr încă, că nu mai vrei să te arăți lumină îndeparte, cu ochii tăi întunecați rănăscători de moarte. Și poate că nici este loc pe o lume de mizerii pentru un atât de sfânt noroc, străbătător durerii. Din valurile vremii, iubita mea răsai, cu brațele de marmur, cu părul lung, bălai, și fața străvezie ca fața albei ceri, slăbită e de umbra duioaselor dureri. Cu zâmbetul tău dulce, tu mângâi ochii mei, femeie între stele și stea între femei, și întorcându-ți fața spre umărul tău stâng, în ochii fericirii mă uit pierdut și plâng. Cum oare din noianul de neguri să te rump, să te ridic la pieptul, iubite, înger scump, și fața mea în lacrimi pe fața ta s-o plec, cu sărutări aprinse suflare să-ți înnec, și mâna friguroasă s-o încălzesc la sân, aproape, mai aproape de inima mi s-o țin. Dar vai, un chip a Eve nu ești, astfel de treci și umbra ta se pierde în negurile reci. De mă găsesc iar singur, cu brațele în jos, pierdut în amintirea visului frumos. Zadarnic, după umbra ta dulce le-ntind, din valurile vremii nu pot să te cuprind. Toate-i trecătoare. Oamenii se trec și mor ca și miile de unde, ca un suflet le pătrunde treierând necontenit sânul mării infinit. Numai poietul, ca păsări ce zboară deasupra valurilor, trece peste nemărginirea timpului, în ramurile gândului, în sfintele lungi unde păsări ca el se întrec în cântări. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie? Țara mea de glorii, țara mea de dor, brațele nervoase, arma de tărie, la trecutul-ți mare, mare viitor. Fiarbă vin în cupe, spumege pocalul, dacă fii tineri, asta-ți doresc, căci rămâne stânca, deși moare valul. Dulce Românie, asta-ți-o doresc. Vis de răzbunare negru ca mormântul, spada ta de sânge dușman fumegând, și deasupra idrei fluture cuvântul, visul tău de glorii falnic triumfând. Spună lumii large steaguri tricoloare, spună ce-i poporul
mare românesc. Când se aprinde sacru candida-i vâlvoare, dulce Românie, asta ți-o doresc. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, tânără mireasă, mamă cu amor? Fiii tăi trăiască numai în frăție, ca nopții stele, ca zilei zori, viață în vecie, glorii, bucurie, arme cu tărie, suflet românesc, vis de vitejie, fală și mândrie. Dulce Românie, asta ți-o doresc. De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsul misa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscalii de-a călare, de la mare la Hotin mereu calea ne-o ațin. Din Boian la Vatra Tornii au umplut o mii de cornii. Și străinul te tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos la vale, ce-au făcut dușmanii cale. Din Sătmar până în Săcele, numai vaduri ca acele. Vai de biet român săracul, îndărât tot tăcaracul, nici îi merge, nici se îndeamnă, nici este toamnă. Nici e vara lui. Și străin în țara lui. Eu nu cred nici în Jehova, nici în Buddha Sakyamuni, nici în viață, nici în moarte, nici în stingere, Domnul. Visuri sunt și unul și altul, și tot una este mie. De-i trăi în vece în lume, de-i muri în veșnicie. Toate aceste taine sfinte pentru om frântor de limbă. În zadar gândește, căci gândul zău nimic în lume schimbă. Și fiindcă nimic eu nu cred, dă-ți se face. Fac la fel cum mie îmi pare, voi faceți precum vă place. Nu mă încântați cu versuri, nici cu stil curat și antic. Toate îmi sunt deopotrivă. Eu rămân ce-am fost. Romantic. Cu mângâie dulce, alină ușor speranța pe toți muritorii. Tristețe, durere și lacrimi, amor, azilul își află în sânul de dor și piercum de boare piernorii. Precum călătorul, prin munți rătăcind, prin umbra pădurii cei dese, la slaba lumină ce-o vede lucind, aleargă purtat ca de vânt, din noaptea pădurii de iese. Așa și speranța, cu-n licur ușor, cu slaba-i lumină pălindă, animă încodată tremându-l picior, de uită de sarcini, de uită de nori și unde o vede se avântă. La cel ce în carcere plânge amar și blestemă cerul și soartea, la neagra-i durere îi pune hotar, făcând să-i apară în negru talar a lumii paraninfă moartea. Și maicii ce strânge pruncuțul la sân, privirea de lacrime plină, văzând cum geniile morții se înclin pe fruntea-i copilă cu spasmuri și chin, speranța durerea-i alină, căci vede surâsul de grație plin și uită pericolul mare. La pleacă mai dulce la sânul de crin și fața-i umbrește cu păre benin,
la pieptul el strânge mai tare. Cum mângâie dulce, alină ușor speranța pe toți muritorii. Tristețe, durere și lacrimi, amor, azilul își află în sânul de dor și pier, cum deboare pier nori. Porni luceafărul. Creșteau în cer a lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra cer de stele, pare un fulger neîntrerupt, rătăcitor prin ele. Și din a haosului văi jur împrejur de sine, vedea ca în ziua cea de-ntâi cum izvorau lumine, cum, izvorând, îl înconjor ca niște mări de-a notul, el zboară gând purtat de dor până piere totul. Căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din golura se naște. El tremură ca alte dăți, în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca-n trecut în măr din tot înaltul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă-i fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strânt, norocul vă petrece. Și eu în lumea mea mă simt nemuritor și rece. Iar când voi fi pământ în liniștea serii, săpați-mi un mormânt la marginea mării, să mă fie somnul lin și codrul aproape. Să am un cer senin pe adâncele ape. Să aud cum blânde cade zboarele într-una. Pe vârful lungi de brada lunge una. Să aud pe valuri vântul din muntea Talanga. Deasupra mteiul spânt să-și scuture creangă. Și cum noi suferim de atunci înainte, cu flori mortroinii aducerea minte. Iar când va înceta al inimii zbuciu, ce dulce îmi va părea cântării de buciu. Vor arde-n preajma mea luminele-n dealuri, izbând s-or frământat.